Cătălina, bună ziua Bună, Ghenadie! și bun venit tuturor! Astăzi iarăși vă propunem o sesiune de investigație interesantă. Sper să vă placă. Cătălina până când nu cunoaște tema ei, dar o va afla în hipnoză. Bine, Cătălina, aranjați cât mai comod și te relaxezi. Voi număra descrescător de la 5 la 1 și în timp ce eu voi număra, corpul tău se va relaxa. 5. Simți cum corpul tău începe să se relaxeze. Se relaxează din ce în ce mai mult. Cu fiecare respirația ta, cu fiecare cuvânt al meu, patru, împreună cu relaxarea, simți o stare plăcută care îți inundă tot corpul tău. Trei, împreună cu relaxarea, de asemenea, corpul tău tot mai mult și mai mult se îngreunează. 2, nimic nu te mai deranjează. Auzi doar glasul meu. 1, ești relaxată total. Ești detașată total. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în mediul hipnotic. 1, 2, 3. Cum găsești mediul hipnotic? Suntem într-o porțiune cumva o văd curată. E prima dată când ne-am deconectat, știi? Și de fiecare dată aveam impresia că se eliberează ceva, știi? Din mediu. Ei, acum, efectiv,
parcă s-a ridicat deasupra noastră, așa ca un strat greu închis la culoare și noi am rămas undeva de desubt, știi? Ne-am Dar deconectat de la da, careva dependență, nu știu dacă e conexiune. dependență sau conexiune, este că parcă am intrat pe un culoar care este liber. Asta e senzația. Da, foarte bine. La 3 ne ridicăm frecvențele și nivelul energetic până la maxima posibilă. 1, 2, 3. Acum, Cătălina, voi număra de la 1 la 3, iar la 3 vei vedea toate fluxurile energetice, informaționale legate de sărbătoarea Paști. 1, 2, 3. Le vizualizezi? Eu vizualizez un foc. Un foc mare, să zic așa, ca un foc de tabără, deci genul acela concentrat și foarte puternic. În jurul lui observ exact așa, concentric, ca un cerc de lumină, ca un flux de energie foarte puternică și pe care o simt că are legătură cu focul, cu ceea ce se întâmplă în procesul de ardere al focului. Dar ceea ce se vede în afara acestui foc și acestui cerc din jurul focului este o energie foarte grea. Grea, apăsătoare, ca o notă discordantă între frecvențele focului și ceea ce este în jurul lui. Am senzația că în jurul acestui foc se întâmplă un fel de mișcare, să zic așa, la nivel energetic, parcă ar fi niște prezențe, dar nu le simt, deci nu le vizualizez ca pe oameni sau entități sau altceva. Doar simt că ar fi niște prezențe. Cătălina, la 3 elimin toate iluziile, toate măștile. 1, 2, 3. S-a schimbat ceva? Da, acum sunt pe insula aceea, insula Paștelui. Deci a dispărut imaginea pe care o aveam inițial. Vizualizez insula aceea cu statuietele alea din piatră. Și energia e total diferită de ceea ce simțeam înainte. E o energie foarte calmă și uniformă. Dar uite, acum în timp ce îți vorbeam, am senzația că
Nici aici nu este, știi, adevărul cumva legat. Este ca și cum ar fi Cătălina, diferite aspecte. da. Cătălina, la 3 blochez și elimin toate fluxurile informaționale eronate despre sărbătoarea de Paști. 1, 2, 3. Au rămas doar cele adevărate, le vizualizezi. Imaginea pe care o observ acum este o imagine a unei femei care se roagă într-o biserică. E cumva în fața altarului. Stă în genunchi, știi, cu mâinile așa, știi, și se roagă. Dar în biserică mi se suprapun cele două imagini pe care le-am avut anterior. Adică este ca și cum aș vedea prima imagine un strat, deasupra a doua imagine ca încă un strat, iar deasupra celor două este ca o carte care se deschide, știi, și curge din ea tot felul de informații care sunt induse, prefabricate, referitor la ceea ce se întâmplă în jurul acestei sărbători. Ceea ce îmi vine să zic este că regulile acestei sărbători nu are nimic de a face cu ceea ce lasă să se transmită prin ea. E o poleială, îmi vine să zic, a sărbătorii, un mesaj care se dă prin această sărbătoare, dar în spatele ei este cu totul altceva. Cătălina, observă ce se face în mediul astral în momentul când această femeie se roagă. Văd niște legături care se creează, legături care se conectează la nivelul inimii, a plexului solar și al mâinilor care stau, știi, apropiate. Interesant la mâini, deci legătura pe care o văd nu este una directă, e ca un fel de funie, știi, care leagă efectiv mâinile și se trage apoi în subtil. De fapt, rugăciunea asta, cu mâinile împreunate, este ca și cum ar deveni un mijloc de legare a energiei respectivei persoane. O văd cumva că este complet imobilizată de credințele pe care le are și pe care le consideră adevăruri.
Pentru că femeia asta pe care eu o vizualizez este o femeie care practică toate învățăturile care i s-au predat în biserică referitoare la ceea ce are voie să facă și ceea ce nu are voie să facă în acest post care precede Paștele efectiv. Și cu fiecare lucru pe care îl face, este ca și cum s-ar goli din ce în ce mai mult de energia ei vitală, pe care o lasă în timpul slujbelor, în biserică. Ea are senzația că este un proces de curățare, de purificare, pentru că simte într-un fel că în corpul ei fizic sunt niște schimbări, dar le pune ca și consecință a faptului că ceea ce îi se spune că este necesar să facă au efect, adică devine într-un fel curată, purificată și demnă, îmi vine să zic, de a se sfinți la sfârșitul postului cu ceea ce preotul îi dă ca împărtășanie. Cred că m-am pierdut în detalii. Cătălina, la 3 observi o persoană care ține această dietă, ca să nu-i spun post, nelegată de careva eveniment sau sărbătoare legată de biserică. A 3, 1, 2, 3. Observă la finele acestei diete care sunt schimbările în organismul ei. Aici văd cu totul altceva. Este în primul rând, intenția cu care se pleacă în acest proces este total diferită. Adică este decizia proprie pe care o ia și este conștient că în orice moment este stăpân pe ceea ce se întâmplă în corpul lui fizic și corpul lui energetic și emoțional. Această persoană, pot să zic, are un nivel de conștiință mult mai ridicat decât persoana precedentă. Face această purificare de bunăvoie și având un cu totul alt scop. Adică scopul ei este de a-și testa niște limite și de a se conecta mai mult prin trăirile pe care le are cu energia propriului corp. Este conștient că se poate opri oricând, știe că este decizia ei, este stăpân pe situația în care se află și este deplin conștient de ceea ce face
și de consecințele a ceea ce face. Acum 3. Compară care sunt diferențele dintre aceste două doamne. Deci la 1. prima e, Da, bine, bine. deci la prima văd o face într-un fel de obligație, a doua face ca o decizie proprie. Prima o face pentru a obține din exterior o confirmare că ceea ce a făcut bine și conform regulilor. A doua o face pentru a se conecta cu sine însăși și nu are niciun fel de așteptare nici de la ea, nici din exterior, de la altă persoană. Corpurile lor au Prima, aceleași beneficii fizice, corpurile fizice. n-aș putea să zic. Pentru că la prima, pentru că energia din care o face este o energie de sacrificiu, corpul energetic îl văd devitalizat. Pe când la cea de-a doua, corpul devine din ce în ce mai curat și mai puternic pe parcursul procesului. Bine. Stai să văd, uite că e și interesant că prima, la sfârșit, spune, are senzația aia, bine că s-a terminat. Iar la a doua este senzația de mulțumire pentru ceea ce i s-a întâmplat. Foarte, foarte diferite stările. Prima doamnă așteaptă confirmarea și rezultatul beneficiului intern din exterior? Da. Deci ea o face ca procedură pentru a obține ceea ce îi se spune, că va obține în biserică, știi? Că va fi demnă să primească darurile. Că tot ce a efectuat este datorită nu propriului. Nu. Clar. E ca o obligație. O obligație. Este această femeie simbolul tuturor cei care o fac? Da, majoritatea o fac Impus. impus pentru că așa este tradiția, așa s-a păstrat din generație în generație, așa este regula, este o rușine să nu poți să fii binecuvântat. În rând cu lumea, da? Exact, în rând cu lumea. Bine. Totuși, Cătălina, la 3 te conectezi cu acele evenimente de unde pleacă sărbarea acestei sărbători, Paștele creștinilor. 1, 2, 3. Ce vizualizezi? Sunt la momentul crucificării. Nu știu, am senzația unei scene de teatru, dar accentul în imagine este pe ceea ce primesc persoanele
care sunt părtașe la scena aceasta și văd ca niște bule de energie care se răspândesc de la crucea aceea spre persoanele din jur și într-un fel este indusă senzația asta de sacrificiu, este ca și cum ar fi o virtute, faptul că ajungi să te sacrifici pentru ceilalți. Dar ce e foarte interesant este că personajul de pe cruce nu simte acest lucru de sacrificiu. Este pe el îl văd ca într-o deplină împăcare cu ceea ce a avut de făcut în viață și ceea ce îi se întâmplă. Senzația asta de sacrificiu care se revarsă cumva de la scenă spre cei din jurul lui este o energie care într-un fel este prelucrată. Nu e ceea ce emană el. De unde această energie vine? Care este sursa de emitere a ei? E ca un fel de emanație a instituției care l-a condamnat și căruia îi era frică de ceea ce avea de transmis. Într-un fel, ceea ce simt eu acum este ca o răstălmăcire dar o răstălmăcire totală, diametral opusă a ceea ce a avut de spus. El a venit cu un mesaj care a fost tractat cu totul diferit. Exact, diametral opus. Bine, Cătălina, cum arată această persoană, acest personaj? Dacă îl poți descrie. Senzația este de pace totală. Pace totală. Determină ADN-ul. Am senzația că este o hologramă. Hologramă. La 3 elimină toate măștile, hologramele, iluziile, fantomele. 1, 2, 3. M-a dus este are forma unui umanoid, dar ADN-ul lui este parțial uman. Îmi vine să zic că este ca un actor care a venit să joace
un rol pe care l-a mai jucat și altă dată în alte timpuri. Mă duce cu gândul, adică am avut așa o imagine ca un zeu din Egiptul antic. Și undeva și mai înainte de Egiptul antic. Este un fel de poveste care a fost spusă în diferite timpuri și cam în același mod, cu foarte mici variațiuni. Același scenariu? Scenariul este în mare parte același. O poveste despre sacrificiu și despre înviere, despre o renaștere care a fost precedată de o viață de sacrificiu. Cătălina, la 3, spui, cine este autorul și regizorul acestui spectacol? 1, 2, 3. Sunt creatorii acestui scenariu care este Pământul, ca o scenă de teatru pentru ei. Iar acest scenariu se repetă într-un fel ca un fel de reamintire la anumite perioade de timp. E ca și cum omenirea ar avea nevoie să îi se reamintească aceeași poveste pentru a întări faptul că se întâmplă ceva cu viețile noastre și se poate ajunge la o înălțare, la o elevare a sufletului. La o pseudo, da? La o pseudo, pentru că dintr-o viață de sacrificiu pe care o trăiești, orice s-ar întâmpla după este mai bine decât viața pe care ai trăit-o. Știi, e ca și cum oamenii, după anumite perioade de timp, încep să-și pună întrebări, știi, și li se mai dă din nou această piesă de teatru, ca și cum s-ar dori ștergerea evoluției, care ar avea o deschidere în a-și pune întrebări despre ceea ce se întâmplă după și chiar dacă este nevoie, dacă este necesar să trăiești o viață în sacrificiu, în loc să trăiești o viață împlinită în stări mai bune decât sacrificiul. Cătălina, așa înseamnă pe linia aceasta temporală până la momentul când este scos această persoană, acest personaj de pe cruce și pus în mormântul care era pregătit. La 3. 1, 2, 3. Da? Cât timp a trecut de la momentul execuției lui, crucifierii?
Eu am senzația că a trecut foarte puțin timp Mhm. și am senzația că nici măcar n-a ajuns acolo. Adică corpul fizic a ajuns, dar el nu era acolo. Este ca și partea lui subliminală era plecată mult înainte de a se da jos. Are loc reînvierea? Deoarece sărbătoarea Paștilor este sărbătoarea reînvierii, sacrificiul pentru noi și reînvierii. Teoretic are loc o reînviere, dar nu este așa cum este redată de religie. Cum observ eu, faptul că partea subliminală se eliberează de corpul fizic este o eliberare, este o înviere la ceea ce a fost, ca o etapă normală și firească a vieții, a ceea ce se întâmplă, a experienței pe care a avut-o în corpul fizic. Deci, partea cu învierea, de fapt, este o reinterpretare, îmi vine să zic așa ca pentru proști, a ceea ce se întâmplă cu adevărat cu sufletul care se eliberează din corpul fizic după ce și-a terminat ciclul pe pământ. Ce se petrece cu corpul lui fizic? Ceea ce observ este ca și cum s-ar fi dezintegrat. S-ar fi dezintegrat absorbindu-se în pânza în care era învelit. Știi, ca și e senzația aia când arunci ceva într-o baie de acid, știi? Deci aia senzația, asta e senzația pe care o am. A fost un corp din materie fizică sau a fost un corp din astral materializat? A fost și parte fizică. Dar partea lui fizică a fost la minimum de care a avut nevoie pentru Minimum de a se putea densitate, efectiv, da? densitate, da. Cătălina, la acest moment nu exista religia. Au mai fost careva actori care au jucat pe această scenă? Îmi vine să zic că nu exista religia așa cum o știm noi acum, ca o instituție a unei biserici. Religia care era atunci, o văd, bine, impropriu zis religie, e un fel de reguli un fel de reguli despre viață, reguli de bun simț, care erau respectate fără a fi nevoie să fie într-un fel impuse Administrate, nu? populației.
Da. Adică erau într-o normalitate a vieții. Cătălina, mergi la 3, la momentul preincarnal acestui personaj care a fost crucifiat. 1, 2, 3. Îl vezi? Da, Cum arată? arată ca deci nu-l văd efectiv, îi simt energetica. Este prea puternică sau este prea diluată când o observi? Parcă de fapt așa a fost și ulterior, în timpul încarnării. Ceea ce s-a lăsat să se vadă în planul fizic era doar pentru că avea nevoie să fie vizualizat în plan fizic. Era senzația că putea foarte ușor să își modifice densitatea corpului material și să fie cumva interceptibil ochiului fizic. Interceptibil, ca și Da, cum e clar. ar fi dispărut din corpul fizic, Da. știi? Acolo îl văd pe deplin conștient de ceea ce are de făcut. Are deja scenariu, are programul de încarnare Da. bine determinat? Da, știe exact ceea ce trebuie să facă, prin ce trebuie să treacă, de la parcă fiecare pas este foarte bine definit și obligatoriu de trecut prin el. Parcă n-ar avea nicio mică flexibilitate de a păși în afara acestui plan. Acest program este deja înscris inițial la... Da. Mai are careva inducții, careva precizări la intrarea în... Nu, doar să se țină fix de planul pe care îl are. Clar. Cătălina, mergi, ascensează mai înainte, până la momentul nașterii lui. Cum are loc nașterea lui? E foarte interesant ce percepții am, pentru că trecerea spre a se naște e ca o materializare a corpului energetic care este. Deci nu am senzația că dezvoltarea, așa cum o știm noi, a embrionului în corpul mamei a fost exact așa cum o știm noi, ca un Obișnuit, da.
ani. Deci, efectiv, a trecut cumva prin corpul ei pentru a da senzația de normalitate a intrării în planul acesta fizic. Cătălina, are suflet? Mie mi-a venit prima dată că nu. Și acum? Nu. Scanează-i părinții, mama, tata. Cine sunt ei? Ce ADN au? Pe mama o văd umană, foarte bine împământată, să zic așa. Mhm. Pe tatăl văd foarte volatil, ca și prezență materială față de mamă. Știi, mama este mult mai densă, mult mai... Dar pe tată foarte, ca și cum aproape că n-ar exista în planul acesta fizic. Sunt și ei doi actori din spectacol? Da, parțial da. Uh, Pe ei nu-i văd perfect, ca și cum nu ar avea uh, cunoștințe de adevărul care se întâmplă, n-au idee exact ce se întâmplă, cel puțin la nivel conștient. Dar și copilul sau cum îl cheamă pe el? Ce nume are? Ce nume i s-a dat? Joshua. Joshua. Mhm. El este conștient de programul lui de Uh, încarnare? Partea lui rațională nu. La momentul, cel puțin la momentul ăla de copilărie. Dar sufletul lui știe, adică partea lui subliminală este Ai spus că nu are constituită, suflet, doar parte subliminală este, da? da, Mhm. este perfect conștientă de tot ceea ce are de Are, parcurs. are de realizat. Da, îmi vine să zic că fiecare mișcare este stabilită, perfect stabilită, parcă nimic nu este lăsat la voia întâmplării. Are loc nașterea obișnuită, da? Da. Cătălina, mergi, ascensează în viața lui până la momentul când revine, când își face acest cerc de elevi, cei 12, Mhm. cine sunt acești, sunt și ei personaje? Da, Cu rolurile bine determinate, da? foarte bine determinate. Deci ce îmi vine și mi-ai zis 12, dar mie îmi venea în cap 13, știi? 13 el, este el, nu?
Nu. Este prezența feminină de lângă el. Da. Știi ce? Deci și ei au niște roluri foarte bine definite, dar au mai multă flexibilitate în, în desfășurarea actului artistic, să zic așa. Este ca și cum se țin de rol, dar pot să aibă anumite Abatere. alternative, da, în a-l juca cumva, știi? Adică nu au foarte... rolul este exact, dar modul în care îl joacă poate fi variabil. Plastic. Da. Mhm. Ei sunt conștienți de acest fapt? Nu. Tot nu. Care este rolul femeii din grup? O văd ca având un fel de dublu rol. Pe de o parte este de a sta de aceeași parte cu el, dar și de a pe de o parte reacții atât în jurul celorlalți apostoli, cât și în rândul populației largi. E un fel și lumină și întuneric. Nu știu cum să-ți explic. Pe de o parte, potențiază energia lui, adică O catalizează, da? da, partea de lumină, și pe de altă parte se întâmplă exact efectul opus cu ceilalți 12. Lărgește spectrul emoțional? Uh, și emoțional, dar și mental. Rolul acestor apostoli, care a fost? Au fost în același timp de a-l susține în ceea ce avea de făcut, iar mai apoi de a păstra pentru o anumită perioadă de timp ceea ce au avut de transmis. Dar de aici, de la ei, văd că se produce exact într-un fel manipularea care apoi a dus la manipularea prin religie, prin instituția bisericii. Ceea ce îmi vine mie acum este că Iisus, că el nu a avut nicio treabă efectiv cu ceea ce a urmat după el.
dar într-un fel a fost factorul declanșator a propagării anumitor învățături care în cea mai mare parte au fost reinterpretate. De ca și cum ar fi fost folosit pentru a clădi ceea ce se cheamă acum religiile, parte din religii. A fost un spectacol cu mai multe părți. Da. Spectacolul și acum se derulează, da? Da, s-a pierdut tot ce era inițial. S-a reinterpretat tot. Deși undeva este cunoașterea încă este păstrată, dar o știu foarte puțin și este foarte bine păzită. Este o parte de informație care este pentru toți și este altă parte de informație care Majoritatea informației răstălmăcite este pentru toți. Pentru o foarte, foarte mică parte este informația mai aproape de adevăr. Care este informația care nu este destăinuită? Totul a fost o modalitate de a se răspândi anumite credințe care au dus la sistemul de control a marei mase a populației. Ai spus despre faptul că acest spectacol se joacă nu pentru prima dată, a fost jucat nu pentru prima dată, de mai multe ori. A fost același actor? Da. Îți vine și că... Da, e același actor. Cum și noi suntem într-un fel Aceiași. aceiași. Cătălina, mergi la 3, la careva spectacole, ca să poți observa, să ne poți spune despre ce personaje merge vorba. La 3, 1, 2, 3. Am senzația că tot ceea ce se întâmplă în timpul unei slujbe este de fapt exact așa, ca o piesă de teatru cu acțiuni și activități foarte bine definite, care sunt respectate
Iar cei care participă, cei care oficiază, sunt profund inconștienți de ceea ce fac. Adică foarte, foarte puțini îi văd că sunt conștienți de energiile, dar nu neapărat că sunt conștienți de energiile, sunt conștienți de structura acestor energii care se vehiculează în timpul slujbelor. Pentru că, deși ei știu, simt, unii dintre ei au percepții la nivel senzorial, totuși nu sunt conștienți de unde vin aceste energii și ce se întâmplă. Le asociază cu un răspuns la activitățile pe care le fac, precum și un răspuns pe care îl obțin cumva ei împreună cu celelalte persoane care iau parte la slujbe. E un fel de egregor care se creează de fiecare dată, iar și iar, în momentul în care se pășește într-o instituție, într-un lăcaș din ăsta de cult. Cătălina, care este periodicitatea desfășurării acestui spectacol? De fiecare dată când se ajunge la o masă la un anumit nivel al conștiinței, care să pună în pericol eliberarea, ridicarea vălului, să zic așa, a unei mulțimi mai mari de persoane. Și acum văd că mai aproape de zilele noastre este vehicularea unui alt fel de idei, ca o variațiune a ce s-a întâmplat acum 2000 de ani. Cătălina, acest eveniment, acest spectacol a avut loc 2000 de ani în urmă? Parcă vine să zic că nu e chiar așa. Mergi pe linia temporală din ziua de azi în trecut până la momentul acestui eveniment și ne spune câți ani au trecut de atunci. 1, 2, 3. Deci îl văd mai aproape de zilele noastre, vreo 500 de ani, 500-700 de ani.
dar parcă a fost mai convenabil să se plaseze în trecut informația pentru a se mai pierde cumva din pentru a-i da cu un fel de O valoare mai mare. da, un fel de valoare, un fel de că s-au pierdut informațiile în timp, știi? Și au putut fi manipulate altfel. Cine a scris toată informația, toate evangheliile care Văd că și când? o parte au fost scrise de de persoane care au avut legătură directă cu cel care au, au văzut efectiv ce s-a întâmplat. Dar am aceeași senzație că au trecut multe generații de atunci, iar informația care a ajuns să fie efectiv consemnată în scris a fost trecută prin toate filtrele acestor povestitori. Nu am percepția că informația scrisă a fost exact din momentul acela, adică cine a fost prezent Martor ocular. și martor exact în acel timp a și scris informația. Sursa a fost aceeași, unică pentru toți. A fost, nu, a fost o interpretare diferită din perspective diferite, din unghiuri diferite a aceluiași eveniment. Cătălina, care este legătura dintre Isus și poporul evreu? De ce anume s-a născut în acest popor? Mai bine nu vine informația că s-a născut fix acolo. Ce cauză s-au petrecut, s-a desfășurat spectacolul în acest loc? Îmi vine să zic că a fost interpretată într-un fel, atrasă într-un fel să se desfășoare acolo. Dar nu am senzația că este o legătură foarte directă între poporul evreu și Isus. Sunt mai mulți actori acolo? Pune un pic altfel întrebarea. Au fost mai mulți actori care au jucat în acest spectacol în Israel? A fost mai ușor de realizat acest spectacol acolo?
Îmi vine să zic că a fost mai convenabil de a se întâmpla acolo. Din ce Este ca și cauză? cum ar fi profitat ar fi fost conștienți de beneficiile pe care le au pentru ca această acțiune să se desfășoare acolo și pentru a atrage beneficiile maxime care se pot realiza. Care au fost beneficiile? Doar poporul evreiesc nu și-au schimbat credința. Nu, dar au folosit foarte mult ideea că sunt un popor binecuvântat și au constituit un fel de credință foarte puternică, adică este atât de înrădăcinată această credință în ADN-ul lor, încât trăiesc cumva prin fiecare celulă această superioritate pe care o au în comparație cu celelalte popoare ale lumii. Au fost binecuvântați de cine? În concepția lor este de o forță superioară lor. Dar ceea ce simt eu este că aceasta este doar un fel de raportare la exterior care a dus într-un fel la întărirea și la nivel de individ. Deci ei se nasc așa că sunt deosebiți și diferiți de restul lumii. Și cred acest lucru prin toată ființa lor. Adică nu Cătălina, poți să scoți da, această idee din mentalitate, din structura lor. extrage ADN-ul unei persoane evreiești. Da. Examinează ce reprezintă, Vine să zic că este, cel puțin la asta pe care l-am extras eu, este ca și cum ar fi 100% rasă pură, știi? Parcă n-ar avea nimic altceva. Este ca și cum ar fi un Anunnaki veritabil, știi? Fără nimic, fără schimbări. nicio altă schimbare, da. Este ca și cum ar fi ca atunci când au coborât prima dată. Cătălina, ia ADN-ul unui om obișnuit și scanează. Care este diferența? Omul obișnuit îl văd mult mai predispus la a fi folosit. Este modificat genetic? Da.
exact ca o plastelină, știi? Mhm, mhm. Omul obișnuit este foarte ușor în momentul în care îl încălzești pe unul cu ADN pur, să zic așa, este, știi, ca un metal. Cam așa e diferența între ADN-uri. Deci asta este metal foarte greu, dacă nu aproape imposibil de modificat, pe când la unul din acesta comun, puțin efort, poți obține aproape orice. Observă, cei cu ADN de Anunnaki sunt cu suflete? Depinde. Depinde de ce. Depinde de anumite caracteristici. Deci pe majoritatea îi văd fără. Dar sunt unii care au și suflet. Deși nu știu dacă aș putea să-l numesc suflet. Mai mult un fel de conștiință un pic modificată. Ce are în ADN care îi permite să-și modifice conștiința? Ceva modificări? Nu, modificări nu văd. Doar că este ceva ca la un fel de libertate de a experimenta altfel. Mhm, mhm. Clar. Cătălina, la 3 observă ce ritualuri se efectuează la aceste slujbe. Ritualuri care se fac în văzul lumii și ritualuri care sunt secrete. Deci încă de când ai intenția de a ajunge într-o biserică, se produce o conectare care efectiv te duce în a fi într-un ritual continuu. Este ca și cum știi exact ceea ce ai de făcut, de la faptul cum îți este permis să te îmbraci, îți este permisă starea pe care o ai, știi exact ce ai voie să faci în anumite momente și în anumite locuri. Efectiv, parcă ai intra într-un labirint, îmi vine să zic. Într-un labirint în care tu nu ai decât un singur mod Traseu de a funcționa. Da, de a exact, un te urma. traseu de urmat. Și asta este valabil și pentru, să zicem așa, persoanele obișnuite care vin, cât și pentru cei care oficiază aceste ritualuri. Deși și unii și alții fac ritualuri. E un ritual și de o parte și de alta, care
în anumite puncte devin comune. Din nou senzația că cei ce oficiază aceste slujbe nu sunt pe deplin conștienți la ce se întâmplă. Adică nu sunt conștienți de ceea ce se întâmplă. Efectiv, au o versiune care le-a fost predată în școală și sunt pe deplin convinși că așa este. Dar nu văd niciun fel de diferență dacă raportez ceea ce oficiază ei ca pași prin care trebuie să treacă față de o persoană, să zic, care face o muncă a câmpului. Adică știe că din punctul A până în punctul B trebuie să facă anumite operațiuni și le face. Și de asemenea știe că se întâmplă anumite lucruri. Dar asta îmi este foarte clar că deși știe din ceea ce a fost învățat și nu din ceea ce a experimentat. Cătălina, copturile și ouăle roșii care sunt servite, ce semnificație au în această sărbătoare? Le văd ca pe niște ancore materiale pentru a da mai mult potențial de adevăr. Pentru că fiecare are câte o istorie în spate și în mod inconștient se conectează prin aceste simboluri la energia care a vrut să se dea acestor simboluri. Adică ouăle roșii au povestea cu ouăle roșii și deși tu conștient faci o anumită acțiune cu acel ou, de la vopsit până la ciocnit, tu nu ești conștient că de fapt în spatele acestui simbol Este un ritual, nu? este ritual și inconștient tu dai energie acelui ritual și acelei povești. Te alături la un ritual mai grandios, da? Da, la aceeași energie. Acel vin care este servit ca drept sânge al lui Iisus și acea pâine care se socoate trupul lui Hristos. Care este semnificația? Adevărată. Asta vreau să zic, care semnificație. Semnificația este aia în care crezi.
Adică dacă tu te duci și ești ferm convins că primești prin acea linguriță o binecuvântare, o recompensă pentru ce sacrificii ai făcut, chiar așa și este. Dar, știi, așa simt acum că atât de cu două tăișuri este, adică nimeni nu este, adică foarte multă lume nu este conștientă că recompensa asta, deci se vede doar recompensa, știi, dar nu se vede ceea ce este în spatele recompensei. Ce ai sacrificat? Adică tu te-ai sacrificat ca să ce? Să primești niște simboluri ale altui sacrificat. Da. Că eu nu cred că nimeni, dacă ar pune în lingura aia o bucată de carne și sânge, eu nu cred că s-ar apropia nimeni de ea. Sau, mă rog, mare parte nu s-ar apropia de ea să o considere o binecuvântare. Dar nu știu, parcă simbolurile astea sunt atât de frumos așa împachetate că nu ajunge informația, adică să-ți pui întrebarea, dar ce reprezintă trupul și sângele? Și de ce faci lucrul ăsta? Cătălina, la 3 mergi într-acolo unde se prepară această pâine. 1, 2, 3. Observă ce ingrediente sunt folosite pentru ea. Deci, deci exact ceea ce este. Deci nu e nimic deosebit la nivel fizic. Ceea ce se întâmplă este în momentul în care se ajunge în altar. Adică pâinea asta poate fi preparată în diverse locuri de diverse persoane. Bine, discutabil și aici că sunt niște reguli. Dar ceea ce informatizarea lor, să zic Descântarea așa, lor, da? energetică, da, se întâmplă acolo în altar. Adică are loc o impregnare a lor la nivel energetic de informație. Uite, și iar îmi vine aceea a sacrificiului. Este ca și cum în momentul în care se dă persoanei sângele acela și pâinea, se creează un fel de dependență pentru sacrificiu. Vinul este la fel, Da, obișnuit, și cu vinul la fel. Da. Adică și iarăși orice vin. programat, da? Da. Deci totul se întâmplă după ce ajunge și se începe exact programarea lui. Care este rolul tămâii? De ce tămâia o văd ca pe parcă având un dublu rol? Pe de o parte, o văd că
împrăștierea ei face să se elibereze anumite energii, pentru ca mai apoi aceste energii să fie folosite, captate, adunate. Chestia este că ceea ce văd ca ritual în biserică, la ceea ce ți-am zis, dar tămâia care este folosită, adică tămâia, rășina de tămâie, deci o tămâie naturală folosită, are cu totul altă vibrație și alte proprietăți față de tămâia care se folosește în biserică pe cărbunele acela încins. Care este diferența? Faptul că se folosește pe acel cărbune, îmi vine să zic, potențiază acea eliberare de energii de la cei care participă la slujbe. Are careva substanțe adăugate în conținutul ei? Fizic, efectiv, nu ceva semnificativ, dar energetic, da, în momentul în care se pune în recipientul ăla, că nu vine cum se cheamă, atunci este informată și ea, știi? Bine, în ideea că este ceva benefic, știi? Adică totul ce se întâmplă acolo e benefic. Ca o sincronizare se folosește. Da. Pentru a toți a percepe, a mirosi același, Da. avea același miros, au sincroniza. Exact. Care este rolul lumânării? Îmi vine să zic că depinde. Depinde de cel care o cumpără, o aprinde și de intenția lui pe care o pune în momentul în care face acest lucru. Este și ea programată? Iar însăși aprinderea declanșează această programă? Poate declanșa la cei care nu sunt conștienți de ceea ce fac. Adică o iau, o cumpără, o aprind și o pun undeva, dar ei nu știu ce fac. În schimb, sunt persoane care informează această aprindere cu o intenție. Pot fi conștienți sau mai puțin conștienți de ce fac, dar o fac și intenția aceasta a lor este într-un fel benefică lor. Măcar O procedură magică în folosul lor? chiar e magică, dar poate fi și ea percepută ca exact ca un ritual, știi? E ca și cum ai lucra cu energia, cu intenția, dar nu ești conștient de ceea ce faci.
decât unii sunt mai conștienți, alții mai puțin conștienți de ceea ce fac. Pentru că în momentul în care aprinzi o lumânare și o dedici cuiva sau în scopul a ceva, tu atunci poți fi conștient de ceea ce faci sau pur și simplu să o faci pentru că așa trebuie să faci. Cătălina, avem pâinea, trup, pământ, avem vinul, apă, vinul, lichid, apă, avem lumânarea, foc, avem aerul sau, cum să-i spunem, tămâia. Mirosul de la tămâie, să spunem că e aer. Avem și eterul, să spunem că sunt programele, rugăciunile. Este folosit toate 5 elemente? Da. Potențate de suflet. Asta o fac conștient sau inconștient? Unii conștient, majoritatea inconștient. Din slujitorii? Da. Și din cei care participă și mai puțin. Adică, practic, toate canalele informaționale ale oamenilor sunt folosite pentru a reda careva programe, careva informații. Exact. Cătălina, când această masă critică a persoanelor conștiente, care conștientizează, va atinge în nivelul critic. Când va fi se va declanșa următorul spectacol? Vine să zică mai curând decât ne așteptăm noi. Într-un fel este în desfășurare, dar este un fel de pregătire a scenei principale. Este așteptat același personaj, a doua înviere? Nu așa cum este ea propovăduită cumva în biserică. Dar majoritatea o așteaptă așa, știi? Cei care merg la biserică așa o așteaptă să vină. Acel personaj care a fost Iesua este încarnat la momentul dat? Vine să spun că părți din el sunt încarnate. A avut multe încarnări până acum? Este ca și cum ar exista o anumită perioadă de timp în care experimentează prin încarnare, ca și cum
ar dori să experimenteze în perioade de timp diferite, în care conștiința umană a trecut anumite praguri. Are nevoie și el de careva experiențe mai pronunțate, mai vaste, da? Da, exact, adică la alt nivel, aceeași experiență trecută la alt nivel. Cătălina, la 3 mergem până la momentul declanșării acestui spectacol. 1, 2, 3. Ce vizualizezi? Mie mi-a apărut niște nave extraterestri. Te uiți în calendar. Ce dată este? Ce an? Eu văd ceva cu 3 în față, 3000 și ceva. Sunt navele lui Ashtar? Aveam senzația că cam așa se duce informația. Bine, la 3 te întorci aici și acum. 1, 2, 3. Cum te simți, Cătălina? Bine. La 3 te deconectezi de la tematică. 1, 2, 3. Am ajuns la finele sesiunii. Te deconectezi de la tot și la toate. Eu voi număra de la 1 la 3, iar tu te vei întoarce aici în prezentul din care îți vorbesc. 1. Simți cum corpul tău devine din ce în ce Cătălina, te deconectezi de la toți, de la toate. Eu voi număra de la 1 la 3, iar tu la 3 te vei întoarce aici, în prezentul din care îți vorbesc. 1. Simți cum corpul tău devine din ce în ce mai ușor și simți corpul liber și leger. 2. Simți o stare benefică în tot corpul tău. 3. Ridică-ți frecvențe la valoarea ideală pentru tine și simți cum corpul tău recuperează forța și energia. Ești aici și acum. Da, foarte interesant. Paștele, foarte interesant. Mi-au mai rămas multe întrebări, dar le lăsăm pentru alte investigații mai specifică, mai specializată. Cătălina, îți mulțumesc mult pentru participare. Mulțumim și tuturor celor care ne privesc sesiunile. Și le spunem la revedere, numai bine, vă așteptăm. Pa, pa! Pa!